informare. Informare. A venit de mult? Nu, de vreo 3 minute. Eu vezi. Ia. Băiete, Toma! La ce? Că văd cam... Nu prea cred. Sunt obosit. Am stat aseară până ziua puțin. Cu cine? Cu niște amici. Am vorbit mult despre. Da? Ce? Nimic. Pleacă. Nu știu cum sunt oamenii noștri. Adică, cum? O vorbea de rău? Mă înjura? Uite, vezi? Asta e posibil. Exagerezi. Mi-ai spus tu. Ce am spus eu? Eu am spus doar că așa sunt oamenii. Vrei mai decât să te laude toată lumea să nu spună nimeni nicio critică cât de mică. Vezi? Ăsta e cuvântul. Prea te crezi. Mă pe rog, să mă iert, dar mă mic la viața să verificați secret pe mine. Dacă a venit vorba mai la urmă, nimeni nu te-a vorbit de rău pe față, firește. Doar știi că de bun prieten sună. Dar știi, așa, ciupei, ca ce? Secături, mai ales, unul dintre ei nu te poate sufla. Și zice, ei, cine mă? Ei, asta e ce-ți faci? Ai vrea să știu. Nu se poate. Doar că știi nu s-o păcat. N-am spus așa să înțeleg, am fac ce a spus. Mai întâi, nici nu știi ce a spus. Ce a spus? Uite, vezi, ăsta e posibilul tău. Ești curios? Bine faceți că eu sunt curios să aflu ce spune pe suportarea mea. Mai ales de aici, ca și cum să mă încrez, cum să mă apăr. Mai luăm una mică? Da. Băiete, 2 mici. Ei, aici a spus la nu se poate spui. Venise vorba de oameni deștepți și zic eu, uite, Mate, e băiat deștept. Și că eu întotdeauna te-am considerat băiat deștept. Nu că nu ești amic și crede-mă că n-am niciun interes să-ți fac punte. Dar, Mate, trebuie să recunoști. Pot să am toate defectele din lume, dar am și eu o calitate, aceea fiind sinceritate. Iar eu îți spun sincer că n-aș vrea să-ți spună amicii tăi, mă înțelegi? Bine mă înșel. Ce le zice? Tu. Eu? Mă, că te uiți la mine așa cu un aer de parcă ai vrea să zici că nu mă crezi. Dar mai ce să crezi? Că nu mi-ai spus nimic, că mi-ai spus că e cu un amic de-al tău, sau cu Osman, și ai spus că eu sunt deștept? Am susținut, firești. Dar amicul tău care nu poate speri. Dar mai apoi, la asta vreau să ajung. Dacă întrerupi, vezi, ăsta e costurul tău. Întrerupi? Dacă nu mai întreb, spune, ascult. Când am zis că ești deștept, s-a uitat la mine și a zis cu un zâmbet de parcă prost ești. Și după mi-a zis, o fi el cam deștept, dar mie mi se pare cam zevzec. Zevzec? Zevzec. După ce vă consideră lui e pe mine zevzec? După multe care îi spun eu. Cum ar fi? Că era să te dea afară de la slujbă. Nu e adevărat. Că era să te dea de vreo 3 ori. Uite! Că joci cărți și râd toți de tine ca de o mazetă. Cum? Eu mazetă? Că bei. Ce beau? 2-3 pahare de bere pe zi? Că te insula fără zestre. Treaba mea! Ce măgar? Nu mă ție, ce e măgarul ăsta? Vreau să știi. Ți-am zis de la început că nu ți-l spui. De ce să nu îmi spui dacă îmi zici că ești amic sincer? Ca să mă prind pe față? N-am poftă. Ioana mea că nu, te jur pe cea mai scump că am vedem vreodată. Vreau numai să știi, ca să mă pereze, să desprețuiesc. Nu se poate, mă. Ioana mea, nu rog ție, spune-mi! Uite, vezi, ăsta e costurul tău. Eu am toate defectele pe care le vrei, dar trebuie să recunoști că am și o calitate, aceea prin că sunt discret. Atunci nu am voie să spun că nu mai ești amic, un amic sincer. Eu nu sunt amic. E, bravos!
În sfârșit, un amic. Dacă eu sunt prost și-ți spui, dar ia că ta. Și dacă ți mai spune vreodată ceva, să-mi dai cu tifla. Dacă ți mai spune eu ceva. Domnii, băiete! Domnii! Și m-a spus să-mi spune mine. Ai zis mai multe, dar în sfârșit ce-ți pasă? Nu-mi pasă nimic, dar sunt curios să vă spună unde merge bileșia omului. Deci, ce nu-i merge? Bun. Amic de aproape? Da. Și ce mai zice? Nu-ți mai spui că te superi. Că asta trebuie să mărturisești. E cu surul tău. Te superi. Păi, nu mă supăr. Zicea de nevastă asta că... Că ce? Că, în fine, prostii. Ce să zic? Dar ea trăia naștere. Îi spui. Nu te las să fii de onoarea nevestii anicului meu. Onoarea nevestii mie? Că e prea frumușică și prea tânără să-l îndeplinești că te-a luat, fiindcă era săracă, dar... Dar ce? Că la teatru mereu zic, are lojă gratis, dar zice el, șosea cu bicicleta de 2 ori pe zi, dimineața și seara, tot gratis, zic eu, dar vara la asemenea tot gratis. Zice el, de unde atâta lux? Mare ca la mine. Și pe urmă făcu aluzia aproape în fața unui alt amic. La cine? Nu-ți spui. Ascultă-mă la mine, știi că mă spun serios, trebuie mai decât să-mi spui. Dacă nu vreau... Trebuie să vezi, mă auzi, îți fac bani. Ei, uite, vezi, ăsta e cusurul tău, ești violent. Cusur, necusur, trebuie mai decât să-mi spui. Vrei numai decât să știi? Da! La fănică. La cumnacul nevestii mie. La fănică, la cumnacul tău. Zerul care trebuie să spun numai decât numele lui. Uite, vezi, asta e... Nu vreau să știu nimic, da. Trebuie să-mi spui. Nu-ți spui. Îți fac bani, mă înțelegi? Ia poftim! Ei, nu mă mai lua așa repede că... Auzi, dumneata, nu strici tu, eu stric. Eu viu și-ți dau de știre dumneata să te păzești de amin și să nu te încrezi în oricine ca un zevzec și ți atrag atenția asupra ce spune lumea despre onoarea ta și a nevestii și tu în loc să mulțumești, te rățuiești la mine. O să mă faci să evita altă dată. Care v-ați spune numai să-mi spui? Nu. Mersi. Bună seara. Mare secăturește, amicilor, mă fac să-mi pierd noaptea despre ziua, să le aștept ca un caragâs noaptea la Cosma. Mă rog, ție, eram zobit de oboseală. Nu mai puteam. Am stat să mă odihnesc și eu o noapte ca oamenii. M-am culcat de la 8 seara. Mi-a picat de vreme. Mi-am pus seara la Cosma. Acum și care am făcut. Poftim! Uite, vezi? Asta e cusurul lui. E măcar și violent și n-are manieră.